Deci tu ai spart un motor deja. Da. Ok. Două. Aveți că e curbă. Care a fost top speed-ul? 304. Deci la 282 la tine era problema. Ce are că mai am pedalul, dar nu merge. Kit. Cum ar zice băieții, ai kit, ai kit, da. Care ți se pare mai bun? Haldex-ul sau Toscana? Vă mulțumesc foarte mult. Păi pe aia. Vă pup. Vă pup. Salutare fraților și bine ați revenit la încă un episod. Astăzi am reușit să aducem pe canal un proiect complet. Și când zic complet, este chiar un proiect complet. Are sunet, are muzică, are putere, are fitment, are tot ce vreți. Dar o să las pe Darius să ne explice pas cu pas ce a făcut la mașină și de ce și-a ales totuși un S3 să-l modifice și nu și-a ales o altă mașină. În primul rând vreau să te felicit pentru proiect. Mulțumesc. Și te rog frumos să ne spui cum ai început tu sau de unde ai început cu un S3? Păi toată ideea a fost că la început am avut un Audi A3 1.6 benzină. Ok. Și mi-a plăcut platforma. Cum stă pe drum, cum se mișcă, distanța între roți. Diferența oricum e foarte mare între A3 și S3. Da. Și după am vorbit cu prietena mea, ne-am decis și am început să căutăm S3. Și bun, ți-ai luat S3. Ți-ai luat S3 cu gândul să-l modifici sau ai zis, bă, mi-au un S3 ca S3? Ideea a fost că am luat un S3 ca să nu-l modific Ok. așa de mult, să fie de fabrică, sport și așa mai departe, dar cu timpul a ajuns așa. Nu uitați de concursul de luna aceasta, unde ca premiu este un voucher de 200 de lei, valabil la toate magazinele de piese din țară. Toate detaliile concursului le găsiți pe Instagram și haideți să trecem la prezentarea mașinii. Ok, am înțeles. Și când zici a ajuns așa, hai să le luăm așa pe etape. Așa. Am spus că e un proiect complet. Hai să Da. începem cu motorul. Ridicăm mă lași pe mine să ridic capul ăsta. Și hai să începem cu... nici nu știu cum pot să-i spun la ce e aici. Cu ce ai început? Și ce ai făcut mai exact? În teorie, nu trebuia să fie așa. Ok, de ce nu trebuia să fie așa? Din cauza kilometrilor și așa mai departe, 2.0 TFSI și toată lumea știe Problemele cu uleiul. problemele așa, cu spargerea motorului și așa mai departe. Și s-a spart. Și am zis, dacă tot s-a spart, mașina o țin, o vând și așa mai departe, îl forjez full și sus și jos și... Deci tu ai spart un motor deja. Da, Ok. două. Mai văd din azi de cum ești și așa sunt sensibilă. Două motoare, să ai al treilea. Da. Nu, Ok. a fost primul motor stock, Da. l-am spart pe ăla, l-am forjat, s-a L-ai spart și spart. ăla și ăsta e... E al treilea, sau, Da. e al doilea motor forjat, să zicem așa. Da, da, da. Și, bun, în interior e forjat. În rest ce ai schimbat? Văd că ai un filtru de aer mare cât casa. Da. Și e... Transmisie de la Ramair Ok. Și iar la fel e pe cât e? pe 90. Ok. Mai ai ceva, mai ai loc să pui ceva aici. Ar mai intra o turbină mai mare. Unde are TFSI-ul turbina? Aici în spate. Și ți intră mai mare de atât? Intră, da. Ok. Mă gândeam că să nu fie din aia, să ți intre mai mare, dar să faci gaură în capotă ca să scoți. E forjat motorul, e admisia mărită, filtrul de aer cât casa, altceva. Da un pipe, evacuare, soft. Da un pipe evacuare, evacuarea care bubuie de trezești toți vecinii. Da. Și de atunci, din turbină,
Mai ai ceva intermediare, finale? Da. Deci le ai? Da. Și atunci cum pocnesc așa? Așa pocnești. Nu știu, n-a fost ăsta targetul să pocnească așa, așa face ea. Face așa de la soft sau de la puterea motorului, modificările motorului? De la soft. Deci doar din soft? Da. Poți să faci asta și dacă nu ai puterea asta sau modificările motorului pe care le ai tu? Da, strict evacuare, că dacă ai o evacuare care ține mult și ăsta nu pocnește. Deci totul ține de evacuare. Te întreb asta pentru că foarte multă lume e curioasă. Cum poți să faci o mașină să pocnească? Deși eu nu sunt fac pocnituri, dar mulți întreabă. Cum faci o mașină să pocnească? Hai că am terminat cu motorul, momentan, poate te mai întreb. Pe aspect, așa a venit mașina sau? Pentru că văd că are faruri de facelift, Da. portbagaj de non-facelift. Nu. Adică ea a fost pre-facelift. Ok. S3-ul vine în două variante, acesta 8P. Da. Vine pre-facelift și facelift. Eu l-am avut varianta pre-facelift. Da. Până când am avut un mic accident, din păcate. Mie îmi plăcea foarte mult cum arăta mașina înainte și acum îmi place, dar parcă sunt în perioada aia de obișnuință cu ea. Ok. Păi și de ce n-ai făcut-o ca înainte, ca să te întreb așa? Am vrut ceva mai nou, nu știu, am vrut să schimb ceva la ea. Ok. Dacă tot s-a întâmplat să se întâmple. Dar știu că tu faci faruri. De ce ai lăsat farurile stoc? Da, momentan n-am avut timp de ele. Deci cumva să înțeleg că accidentul nu s-a întâmplat de mult. În decembrie. Ok, deci n-ai avut timp. Da, n-am. Și dacă le fac, vreau să le fac ceva unic. I-am văzut. Da. Și dacă tot le faci așa, ar fi frumos. Să faci ce nu vezi pe toate mașinile. Exact. Aia și vreau. Și mi-ai zis tu mie de o chestie cu aripile. Că nu mai ai semnalizări? Da, aici e un pic cu du-te vino, pentru că S3 pre-facelift are semnalizările în aripi. Ok. Și S3 facelift are semnalizările în oglinzi. Tu cum ai făcut combinația? Deci cum am făcut combinația struțocomilă și așa mai departe, mie nu-mi plac oglinzile de facelift, sunt mult prea mari și am zis că rămâne așa, o perioadă. Ok. Și ai rămas fără semnalizări. Și am rămas fără semnalizări pe lateral. Pe lateral. Ideea e că, cum ți-am mai zis eu nu știu dacă mie merg semnalizările pe lateral, nu m-am uitat niciodată, că nu m-a interesat niciodată lateralul. Pentru că la în far. Da. Lateral nu știu de unde se văd. Când vii din față, vezi în far. Când vii din spate, vezi în triplă. Lateralul... Nu prea se observă, dar ar trebui să fie acolo. Exact. Ar trebui, bine zis. Vino, te rog, să filmăm și jantele astea, care sunt de la... Carmani ceva. Mi-a plăcut foarte mult modelul, seamănă cu alea de M4. Asta voiam să zic, că seamănă cu Dă ceva. bine, dă bine. Seamănă cu ceva și discurile, iar la fel văd că sunt ventilate. Da. Și sunt destul de mari. Sunt schimbate sau așa sunt ăștia de S3? Că-s mari. Deci diametrul e stock. Ok. Pe partea de frânare este Brembo Extra. Ok. Și discuri și plăcuțe. Plus furtune de la Hell Performance. Și de teflon. Ok. Am văzut cum stă pe frânare. Și deci e o diferență între frânarea de la RS3 și S3. Da. Da, e de la RS3, din câte știu, pe față are 370 de mm. S3-ul are 345. Stai că acum mă gândeam la RS4 și S4, dar la RS3 cu S3 e diferență că la e de 2.5 dacă nu mă înșel. Da. RS3, da. Ok. Da. Atunci e diferența. Și diferă și caroseria la RS3, diferă și botul la RS3. La RS3 sunt aripile de carbon, la S3 sunt aripi normale. De tablă. De tablă, da. Deci ăla e mai ușurat cumva. Uite, n-am știut diferențele astea niciodată. Adică eu când le văd, da, dacă le văd una lângă alta fac diferența. Dar dacă văd doar una, acolo mă mai încurc. Da, e mai lățită puțin de bot. Ok. Și vreau să vorbim și de suspensii, pentru că mie mi se pare că tu ai obținut un fitment aproape perfect. Nu pot să spun că e perfect, nu te supăra pe mine. Da, e aproape perfect. Îmi place maxim. Cel puțin pe spate, da, pe spate pot să spun că e spre perfecțiune. Dar pe față, da, mergea un pic mai scoasă. Acum nu știu, tu știi cum mergi cu ea și dacă... Da, toată ideea e că pe față, dacă pun distanțiere, eu am o treabă cu distanțierile pe față pentru că vibrează la viteză și nu... Ok. Am filmat. Renunț. Am filmat un RS3 cu distanțier și într-adevăr vibra. La 120-130 începea să vibreze. Da, și nu-mi place.
Dar zici că doar dacă pui pe față, ea fiind 4, pe spate ai distanțiere? Da. Și nu afectează fiind 4. Nu, n-am puțin nimic până acum și eu am distanțierile de vreo 2 ani și... Știi că BMW are problema asta. Și cu cauciucurile, dacă Da, n-ai pe cauciucurile, la X-Drive, fel, da. Deci la Exact. Audi n-ai problema asta. Nu, decât cauciucurile, dacă le pui diferite, mă gândesc că acolo o să fie o problemă. Dar eu n-am avut niciodată cauciucuri diferite sau de uzură neuniformă și... Și ea e un 2.0 TFSI 4 Haldex sau Torsen? Alex. E Haldex. De fapt, da, că e motorul transversal. Da, da, da. Având Audi, modificând un Audi S3, care ți se pare mai bun? Haldexul sau Torsen? Pentru putere, pentru a pune Am puterea condus jos. și Torsen, am condus și Haldex. Ok. Singura diferență pe care am sesizat-o e că Haldexul nu pune mai mult de 50% putere pe spate. Torsenul, în schimb, pune. Păi 50-50 Torsenul, nu? Da, dar unele modele se duc și în 60 pe spate. Ok, nu știam asta, eu credeam că Torsenul e 50-50 și Haldexul e ăla 4 Ultra, știu că e un pic mai sofisticat. Da, ăla vine pe RS3 varianta nouă sau... Păi știu că e pe variantele mai Da, noi. da, da, care au și modul de drift. Altceva. Deci tu zici că pentru ce ai făcut tu, Haldexul e mult mai bun decât Torsenul. N-am zis că e mai bun Haldex-ul, sunt păreri împărțite Eu zic și pe părerea net ta. și peste tot. Nu vorbim de ce zic alții. Pentru mine, strict, e mai bun Haldex-ul. Pentru mine. Da, de-aia zis. Pentru că Haldex-ul are un mod, când mergi cu ea constant, se face 90 față, 10 spate, Da? când mergi constant. Când ai băgat piciorul în gaz sau ai făcut curbe sau așa, imediat intră și spatele. Ok, am înțeles. Și n-am vorbit nimic de suspensie. KVV2, Ok? bucșe full poliuretan, peste tot. Deci tu nu mai ai treabă cu bucșele să le schimbi. Nu. Deci KVV2, deci până acum ce mi-ai spus, trebuie să fie întrebarea aia, mai spre final. Câți bani ai băgat în mașină? Pentru că ai spus destul de multe chestii care sunt scumpe. N-am mai ținut un număr exact, N-ai deci mai nu pot să-ți răspund exact la întrebarea asta. Nu trebuie să știe prietena câți bani ai băgat în ea. Ai culmea că ea știe mai bine ca mine. Deci a calculat. Da. Ea e cu finanțele în casă. Exact. Uite, la Audi, nu, și am mai văzut chestia asta la câteva mașini, deși la jante îți pică foarte bine, e destul de joasă, pe mijloc mi se pare înaltă. Nu știu. Spun asta pentru că, uite, eu la mine, la E46, la jantă stă la fel, dar e mult mai joasă ca a ta. Pe mijloc. Mă refer la Da, praguri. da, înțeles, și n-am înțeles. prag sau ceva. Da. Și asta am mai văzut la mai multe mașini, dar tot la Audi. Acum am înjurat băieții cu Audi. Vii tu cu BMW să comentezi de Audi. Și hai să ne mutăm la partea din spate. Înainte să vorbim de evacuare, vreau să deschidem portbagajul. Te rog. Că am văzut că tu nu mai ai nimic în portbagaj. Nu mai ai loc de o plăsuță. La cumpărături cum te duci cu mașina asta? Nu mă duc cu asta. Aha, deci tu ești bogat? Ai mai multe mașini. Ce e asta? Un subwoofer. Ok, bun, mersi. Detaliile despre el. Păi, la început n-a fost vorba de un sistem audio pe mașina asta. Ok. A fost ideea să o mențin stock, cât mai stock posibil. N-ai reușit. Dar deloc n-ai reușit. Din cauza vorbelor și din cauza poliției, rarului și așa mai departe. Ok. Și eu pe mașinile anterioare am avut pe toate muzică. Ce zice nu? Dar văd că tu l-ai și personalizat. Da. Deci la tine tot pe mașină e cumva făcut de tine. Da. Și În afară de subwoofer. Incintă. Ok. Incinta este pe comandă de la MXC care audio. Mă gândeam că și pe asta ai făcut totul. Nu. În schimb, tot instalul, toată bătaia de cap cu reglajele și așa am făcut eu. Asta vreau să te întreb. Fă-mă să înțeleg. Tu ce faci mai exact? Că am văzut că tu faci faruri, faci muzică, te-ai ocupat și de motor. La tine nici nu știu cum pot să zic. Tu faci totul, absolut tot la mașină. Da, adică mașina e făcută în proporție de 99%, 98% de mine. Te mai felicit odată. Mulțumesc. Și hai să coborâm și la partea asta, unde avem aici, nici nu știu cum să le zic, că zici că sunt de la vreo centrală ceva ieșite. Pe cât e evacuarea?
E pe 7.6, Ok, și tipsurile par mai mari. pe 101 sau 110, nu mai știu exact. Ok. Și nu ai bujie pe evacuare. Nu. Mașina scoate flăcări de la mama ei, să zic așa. Da. O să, înainte să plecăm, nu o pornim acum, că știu că sună destul de tare, înainte să plecăm vreau să o pornești și să o auzim și până atunci vreau să vorbim un pic și la interior, pentru că tu ai modificat și interiorul. Adică tu nu ai doar un tub de bas, tu ai schimbat și boxele. Da. E antifonată toate. Du-te tu la volan, mă mut eu aici. Și hai să vorbim ce modificări ai făcut la interior. O să închid ușa asta să avem liniște. Am cât de greu ușa. Deci, da, pe interior, astea nu vin așa de fabrică. Deci nu-s cromate. Nu. Ok. Astea sunt vopsite de mine într-un V-Chrome să dea bine cu trimurile de pe uși. Ai zis că nu ți-a plăcut negru la Da, normal? negru, nu mi-a plăcut negru la tipic. Da. De, Cred că era ca bordul, așa. da, un material. fel de negru mat, Da. să zic, cu toată lumea știe la Audi cum se mănâncă butoanele și așa mai departe. Te uite la tine, nu? Nu că am avut grijă, l-am schimbat, dar asta e un climatronic de facelift ca să fie în top cu mașina. O navigație, ceasul de boost, ceasul de presiune ulei, Asta am vrut necesar pe 2.0 TFSI. Asta am vrut să întreb, dar de la tine unde sunt grile? Pentru că sunt stinse, sau nu, mă rog, se vede în ele, dar au ceva folie, fumurie? Nu. Sunt, Sunt digital Da. oarecum. Pentru că se vede în spate ceva lumini. eu astea de aici nu le folosesc, grilele de obicei pe nicio mașină. De ce? Nu-mi place să-mi bat în față. A, Eu ok. fumez în mașini și Și ți-ar bate în față. îmi aruncă fum în față, da. Văd că, uite, Twitter-le ăștia nu cred că au fost aici. Nu. Și asta spusă de tine. Ce Twitter sunt? Sunt Hai să niște- vorbim, ce muzică ai făcut la interior? Ce ai schimbat în interior la muzică? Păi absolut tot ce ține de muzică. Instalația separată pe fiecare difuzor, Ok. insonorizat uși, insonorizat plafon, insonorizat portbagaj. Tweeterele sunt niște tweetere de la Diff Bounce MFT25 Mini, din ce Ok. mi-amintesc. Difuzoarele de jos tot de la Diff Bounce, scrie aici acolo. Da. M60 SQL. Și tu acum îmi spui mie niște chestii, eu le ascult, că nu știu de ele. Important e că e un amplificator cu 300 de W RMS per canal, Ok, 4 canale. ok. Și pe partea de bas avem 2000 de W RMS ca amplificator. Deci e Și- sigur, da? Da, e sigur. Și Bun. subwooferul este de 1000 de W RMS. De ce am zis să fii sigur ce zici? Pentru că o să postez și iar o să vină alții prin comentarii și să zic că n-are cum așa ceva. Că eu știu mai bine, știi? Se poate demonstra. Păi eu știu, da, că comentații nu o să abțină, că ei tot timpul știu mai bine. La geamuri, uite, asta e bine la S3, fiind în două uși, cupe, are ramă la geamuri și poți să o insonorizezi destul de bine. Da. Pentru că la cupeuri, Atingi. da, degeaba. E92. Da. Adică tu insonorizezi, dar tot pierzi și unele au și trapă și pe acolo pierzi. Degeaba Da, insonorizezi da, clar. plafonul. Deci cumva la Și o tine... trapa face mult mai grea mașina. Adică îi mută centrul de greutate puțin mai sus. Da, dar oricum, fiind cupe, e mult mai greu decât un hatchback, Da. să zic așa. Mergem să dăm și o tură cu ea, dar înainte să dăm, ți-am zis, vreau să mă mut un pic în spate Sigur. și spunem la câți metri trebuie să stau de evacuare, să nu spargă în primul rând urechile și în al doilea rând să n-auzim la microfoane gжж, că știu că se aude tare. Undeva în lateral, Deci în lateral, nu recomand în spate. nu recomand chiar în spate, Ok? undeva în lateral. Deci mă duc în lateral, mă duc în peco acolo. Bun. Hai, nu porni încă, că vreau să aud cum pornește. Mamă, dar e grea rău, fă, ușa. Cel puțin față de-a mea e pământ. Ca nu șe dai. Nu. Kit. Cum ar zice băieții, ai kit aici. Kit, da. Și eu mă pun aici. Ca să fiu sigur. E spre aproape. Bine. Deja mi-e frică. Jur că mi-e frică. Pas cu pas.
Las-o! Las-o! Hai să bagi. Las-o! Mergem să dăm o tură cu ea? Hai! Sper să mă mai auzi. Stai că ai să închid capota. Vreau așa de început, că am mai discutat noi, să spui că tu ai o mașină care pocnește foarte tare, s-a auzit. Da. Deci, nu știu dacă m-a filmat Flavius, dar m-am dus la mulți metri distanță. Chiar la mulți metri. Ai o mașină care pocnește foarte tare. Ce părere ai de oamenii care pocnesc așa, mă rog, nu așa, că n-am auzit până acum să pocnească atât de tare, dar poc-pocuri printre blocuri? N-am o părere bună deloc. Adică oamenii ce pocnesc în orașe, lângă case și așa mai departe, cumva ne pun pe noi într-o situație nașpa cu poliția, rarul ne cataloghează ca toți fiind la fel. Și treaba asta nu e ok. Deci cumva aici ar fi problema aia, pentru că o să fie... Ți-e evacuarea închisă, nu? Da. Așa, ține închisă cât vorbim. Deci cumva pentru unul care pocnește tare, Suferă toți, da. Suferă toți. Exact. Eu nu prea, îmi plac poc-pocurile. Bine, ce ai tu e, nu știu, ți-am zis, e cel mai tare sunet pe care l-am auzit până acum. În decibeli, cred că dai aparatul la peste cap, dacă măsurăm în decibeli. Dar tu totuși spui că chestia, tu ai făcut-o, n-ai vrut să pocnească așa, Da. dar nu ai făcut-o pentru pocnituri prin oraș, pentru că ai clapetă. Deci mașina nu e făcută special pentru așa ceva. Nu, dar mă referam că tu nu pocnești prin oraș, pentru că ai clapetă, tu doar în locuri, nu știu, gen Evenimente și atât. Ok, cred că așa ar trebui să procedeze majoritatea care fac poc-pocuri. Acum depinde de poc-pocuri. Dar printre blocuri, mie unul nu mi se pare ok, că ai un copil mic, ai ce spuneai Ai un copil mic, pe cineva bolnav. Pe cineva bolnav în spital, că toți știm stadionul din Timișoara. Acum o Ai o mamă, ai un tată, Doamne ferește, ai un frate, ai... O să el mai ține că tu ai dat și locul unde pocnesc oamenii. Da. Eu mă referam în general. N-am nimica cu nimeni ce face ceva acolo, îmi spun doar părerea mea. Da. Mie mi se pare că ca o chestie super de bun simț să nu pocnești, ți-am zis, între blocuri, mai ales că între blocuri e și rezonanța aia, Da. face ecou, sau în locuri, uite, cum e lângă spital. Înțeleg, e stadion, se adună lumea acolo, dar e un... Acum puteți să mă înjurați, treaba voastră, eu mi-am spus doar părerea mea. Și vreau să luăm și întrebări de la oameni, că sunt câteva. Unele sunt întrebări, altele sunt doar laude. Deci n-am văzut până acum întrebări, nu știu să zic, la mișto. Uite, te întreabă cineva dacă face un Audi A3 BKD. Adică știi de la cine e? Mă gândesc că știu, da. Adică am o presupunere. Spune, faci? Nu știu, rămâne de văzut. Nu te-am întrebat câți cai are acum mașina. În jur de 390 și un pic. 390 un pic. Momentan, da. Și ea stoc are 200 câți? 265. S-au dus destul de mult. Adică Da. S-au adunat. Da, s-au adunat căluții. Le-ai dat bine să mănânce. Uite, cuvintele nu și-au rostul, mașina e top, proprietarul la fel. Face un BMW 145i, cred că se referă la 140i, la fel de modificat. Da, din ce știu, 140i e 3.0 benzină cu turbo. Da. Ceea ce n-ar fi un competitor direct cu asta. Un 135i generația 8P-ului, mă gândesc că da, pentru că e un 3.0 aspirat. Benzină aspirat. Da. Deja dacă pui și 3.0 și 6 cilindri în linie și turbo, e deja peste. Adică e un 2.0 4 cilindri turbo. Oricum un 2.0 4 cilindri turbo TFSI-ul ăsta de la Audi e un motor turbat, să zic așa. Cum e și un 8 turbo de pe Golf 4, de exemplu. Adică mie mi se pare că sunt niște motoare, nu știu, să nu le zic nesimțite, dar poți să scoți cai din ele mulți. Îți cumva de forjă. Numai că trebuie să forjezi motorul. Da. Că nu rezistă altfel, dar în rest, dacă l-ai forjat, poți să scoți mulți cai din motoarele astea. Exact.
Adică eu așa sunt de Bine, părere. motorul ce este pe mașină, momentan este merge lin, cum ar veni la puterea asta. Pentru că el e conceput pentru o putere mult mai mare. Și ai de gând să-i Da. faci o... deci tu ai planul mare cu am mașina. planuri, da. Ce trebuie să fac la TFSI-ul meu să puște așa tare? Evacuare, softul potrivit. Asta e. Și asta e cam greu să găsești rețetă. Da, e cam greu să găsești omul potrivit care să-ți facă asta. Deci tu gândește că la tine pocnește așa și n-ai vrut să pocnească așa. Da, n-a Dacă- fost țelul ăsta să pocnească așa. Dar dacă voiai, Dacă voiam, făceam o evacuare dreaptă și pe 90, și aia zic, ce goală și pocnea. se întâmplă atunci dacă când nu vrei să faci o chestie de genul, îți iasă balaurul ăsta, că nu știu cum să-i zic, ce s-ar fi întâmplat să fi vrut, gen, adică nu știu ce ar fi ieșit. Pe partea de audio, ce a schimbat? Difuzoare, cabluri mult mai groase, cabluri de curent, siguranțe, amplificatoare, difuzoare, am mai zis, tweetere, insonorizare, peste tot. Cam tot. Cam tot, da. Adică cumva tu ai demontat mașina, i-ai Ce? pus cabluri noi, tweetere noi, boxe, tub de bas, ai pus fetele de uși la loc. Exact, da. Numai nu așa simplu, cum ai spus. Eu am pus cu liniuțe pe foaie. Restul munca din spate e mult mai grea. Ia uzi, ce predicție are pentru anul ăsta? Rezistă motorul? Doamne ajută. Deci cumva nu e sigur că o să reziste motorul. N-ai cum să fii sigur la nimic în lumea asta, mai ales la mașini și așa mai departe. Sunt niște fiare care azi merg, mâine nu mai merg. Și Dar hai să fim sinceri că totuși vorbim de un motor crăpat. Nu e ca și cum spui că, nu știu, să spargi un furtun. da, Când faci din astea, cum face blow-off-ul ăla. Ce preferă, manuală sau automată? manuală prefer cel mai mult. De ce? Și automată pentru oraș mai mult, pentru daily, e mai ok. Manuală parcă o simți altcumva, Eu sunt de ai acord cu control tine. asupra ei. Eu sunt de acord cu tine, dar asta, cum ai zis și tu, manuala mi se pare pentru o mașină de fun, de Da, de duminică, fun. de, Da, cum vrei exact. tu să zici, automata pentru oraș. Rapidă nu-i manuală, acum depinde de șofer. Dar n-ai cum să pui o manuală pe lângă un DSG, de exemplu. Nu. Întotdeauna va fi DSG-ul mai rapid. Da. Oricât ești tu de șofer și... Dar și că zic viteză mulți și așa că schimbă mai departe. rapid decât un DSG. Da, nu există. Așa zic Părerea și eu. mea, sincer. Așa zic și eu, pentru că DSG-ul cel puțin tot timpul are ambreiajul călcat înainte să schimbi viteza. Da, exact. Și a schimbat cumva instant. Acum că schimbi tu destul de repede și îl simți la fel, aia e altă treabă, dar nu e mai rapid. Așa zic Da. și eu. Uite, întrebarea de care îți spuneam că nu o să lipsească. Bate un 535 diesel? Mă, eu zic că da. M-au mai dat cu și 530 și 335 și 330 și... Eu zic că da. E benzină, are 400 de cai. Acum 535 dieselul are până în 300. Da, nu știu exact cât are. Asta, în jur de 300 are stoc. 270 parcă are. Da, ceva de genul, 272 sau... Da, NFL, E60 NFL, că acolo, Da. acolo e... Acolo e bătaia. Da, de acolo vorbește lumea. Și acum modificat, aici vine partea a doua, depinde ce modificări. Că și ăla, dacă tot la fel forjezi motorul, schimbi turbinele, hibridizezi. Da, și- dar din nou, mă ierți că te întrerup. Din nou, e un 3.0, 6 linie, Da, biturbo. da, ce două turbini. Adică, termen de comparație care e? Da, nu e, eu zic... La BMW 2.0 benzină, turbo. Astea sunt ale noi, nici nu, în modele, adică cumva competitor cu asta era tot 3.0 benzină, că nu exista 2.0 turbo Da. atunci. Și eu, fan BMW, zic că nu, e mai rapid asta. Stoc, vorbim de stoc, nu... Da. Acum, faza cu modificările, uite, te întreabă pe tine că ți-ai făcut modificări, dacă bate un 535 diesel, ok. Dacă e stoc, îl bate de nu se uită la el. Acum, dacă vii cu modificări, depinde ce modifici și la ăla. Da, exact. Excludem partea cu 3 litri. Da. Totul depinde ce modificări faci. Dacă vorbim de stoc,
iar nu și are comparație pentru că ai diesel, e 3 litri, 2 turbine și sunt multe diferențe. Câți bani a băgat doar în mașină? Doar în mașină, nu știu la ce se referă, dar câți bani ai băgat în mașină? Nu știu exact un număr, o sumă, dar m-a oprit de mult până a număra. Nu vreau să sune La cât te-ai oprit? de la vreo 15.000. De la 15.000 te-ai oprit? Da. Da, acum, dacă și acum mai apare cineva și o să spună că nu e, domne, că n-are cum să bage atât, mamă, ce m-am speriat. Mi se pare că trebuie să fii un pic ca orb, pentru că, cum spuneam la început, ăsta chiar e un proiect complet. Nu știu ce îi lipsește. Mă rog, acum că poți să schimbi subwooferul, să-i pui unul mai mare sau asta nu, le excludem. Dar pe aspect arată bine. Pe putere arată bine, dar arată bine, e puternică. Într-adevăr, poți să o faci și mai puternică. Da. Vorbim că deja sunt modificări la motor. Audio, partea audio e schimbată toată. Nici nu știu ce pot să mai zic. Pognește, are evacuare. Care ar mai fi un alt stadiu al proiectelor? Ce poți să mai faci? Că ăștia sunt. Să scot pognitul. Păi nu, asta e să scoți, eu zic să mai pui. Păi, într-un fel, e un minus pognitul, pentru că toate TFS-urile care pognesc și fac flăcări și așa mai departe, ele nu sunt concepute pentru așa ceva. Ok. Și automat le face și rău. Asta nu cred că la TFS, cred că la toate mașinile care pocnesc. Exact, da. Le faci rău. Asta am zis și eu, când fac la mașină, vreau să fac evacuare, dar hai să zicem un pocnit, dar finuț, așa, un barbel. Da, nu chiar pops. Că așa mi se pare mai ok să zic așa. Că așa dacă pocnește, îi fac rău și motorului și în al doilea rând trebuie să fii cu ochii în patru după poliție. Da. Și numai de taloane ridicate, nu am chef. Câte mașini am avut înainte de S3? Au fost câteva, dacă stai așa să gândești. Câteva. 4? N-au fost așa multe. Păi stai că tu și acum mai ai 2, 3, câte mai ai? Mai am una 4. Ok. Ăla e daily. Deci tu la tine faza Audi rămâne Audi. Da. Nu mai schimbi marca. Îmi place brandul, îmi place marca. Mă fac bine cu ea. Mai ales că ți-ai băgat mâinile în motor și știi cu ce se mănâncă, să zic așa. Da, nu i-am băgat mâinile în motor. Nu? N-am umblat. Eu strict pe partea de motor, de-aia am și zis un 98% e făcută de mine. Deci mașina, 2% e doar 2% e motorul, softul și evacuare. Și motorul, Și softul. pe partea asta mulțumesc la toți prietenii mei pentru ajutor, pentru idei, pentru munca depusă. Aia vreau să întreb, unde ai făcut motorul și softul? Și evacuarea, dacă s-a făcut în același loc? Da, softul și evacuarea sunt făcute în același loc. Softul e făcut la PCP, la Călin. Ok. Salut, Călin. PCP Garaj? Da, PCP mai Garaj. auzit mi-am mai spus mai mulți de el, ok? Da, e un băiat de nota 20. Evacuarea tot la el, împreună cu Armando. Ok. Vă mulțumesc foarte mult. Păi n-aia. Vă pup. Vă pup. Yeah, boy. Ok. Așa, și motorul este făcut la cineva de la Arad. Deci e forjat la cineva la Arad. Ok. Da. Îmi place evacuarea, poate o fac și eu acum. Nu acum, dar pe viitor. Care a fost top speed-ul? 304. Oh my god! Wow! Deci 304. Da. Dar de tine. Da, de mine. Nu ți-a fost frică? Ba da. Ok. Pentru că, ea modificată, e cum vrei tu să zici, dar totuși e o mașină destul de veche. Da. Adică mie mi-ar fi la 300, nu la 300 e mult, la o viteză peste 230-240 mi-e frică și mașinile noi. Că nu știi ce se poate întâmpla și la modul că dacă la 300 dai într-un porumbel, îți intre peste tine în mașină. Gata, da. Deci de aia mi-ar fi Bine, frică. a fost doar o dată, am zis hai să încerc, știi, tot timpul avem, toți cădem în situația, hai să încerc să văd cât sau... Exact. De obicei atunci se întâmplă cele mai multe chestii.
vezi tu că sunt mulți care hai să văd ce se întâmplă și le place. Și pe aia mai încearcă o dată. Și încă o dată. Și încă o dată și tot așa. Atunci se întâmplă problemele mari. Câte motoare a spart? Practic 2. Deci Dar două. n-a fost. Primul motor stock a crăpat pe autostradă din cauza kilometrilor, s-a spart la 303.000. Stai că m-am crezut că s-a spart la 300 km pe oră. Nu, la 303.000 Ok. kilometri și s-a spart din cauza unui țâșnitor de ulei din cilindru 1. A rămas fără ulei, s-a supraîncălzit, a spart pistonul. Și stai că mai există mie o chestie cu... Când ți s-a spart motorul a doua oară, după ce l-ai forjat. Nu mergea mai tare și nu știam de ce. Aha, Nu știam ce se întâmplă. Dar spune, la ce viteză nu mergea mai tare? De la 282. De la 282 la tine era problema ce are că mai am pedală, dar nu merge. Da, nu știu, vorbim de niște viteze care ți-am zis, mie mi-e frică cu ele. E mult. Ce consumă mai mult, ulei sau benzină? Benzină. Deci consumă mai mult. Și hai să vorbim, hai să punem și întrebarea aia care nu și-are rostul. Cât consumă? Depinde cum mergi. În momentul de față am 11.5 și merg cu 70 la oră. Nu-i consumare, ai 400 de cai. Adică pot scoate un consum și de 9 mergând până într-o 100. Da, ai 400. Pot scoate un consum și de 16. Cam acolo ar fi maximul 16. Care ai 400 de cai. Da. Ce vrei? Cât ai vrea să consumi? 4%? Nu există. Și aia vreau să zic că nu-ți mai consumă 4% dieselul, da, benzinarele. N-ai. Cât are 100-200 pe Draghi? Nu știu, n-am testat. N-am Draghi, n-am testat. Nu ai făcut niciodată așa cu telefon, cu... Nu. Ok. Deci n-are. Câte BMW-uri am mâncat? Am mâncat ceva. N-ai făcut și tot din alea cu liniuță, să pui cumva aici pe bord, știi, pac, un BMW mâncat, 2, nu. 3, 5, la 7 să le tai și din astea. Uite, încă o întrebare, dar nu și are rostul dacă bate un 1.9. Nu cred. Mă, acum depinde, la consum sigur nu-l La bate. consum nu-l bate. Deci nu-l bate. Uite, vezi, băiatul a întrebat, dar ne-a lăsat pe noi să alegem la ce se referă. 1.9 nu merge tare, dar merge mult. Ai ideea. Da. Dau când vrei. Nice. Aveți că e curbă. Mai. Deci, bine că stă bine pe frână. Deci la tine, în a 5-a îți dă șut. O simți în a 5-a. Vorba lui un băiat, îți urcă bacul ăla la kilometraj cum îmi murgă mie la kilometru. Bă, nu, cu mașina asta nu știu, mi se pare că nu-i de joacă. Nu-i întrebare, asta nu-i întrebare, dar vreau eu să te întreb. Recomanzi mașina asta unui începător? Nu. Niciun S3 stock. Clar nu. Deci, ați auzit? Așa nu-s mașini de începători. Așa sunt mașini care cumva ai un pic experiență cu condusul. Asta e una și doi. Gândește că asta e 4. Și sunt mulți începători care își cumpără M-uri. Ai și ideea că e 4. 4 are stabilitate. E mult mai bună. Stă pe drum, nu derapează și așa mai departe. Dar și când a derapat, și te-a dus. Nu mai ai ce să-i faci. Greu. Acum dacă a derapat 4 și te-ai dus, nu văd în ce altă mașină ai putea să fii în siguranță în situația respectivă. Ei, te-ai dus cu urcare. Da. Avem... Orice mașină ar fi, și față, și 4, și spate. Ai mașină în spate, putem să plecăm dacă poți să pleci un pic nu de pe loc neapărat, dar la o viteză mică. Am ce fain face rev meciul ăla.
știu dacă se aude pe filmare găfuitul meu, dar te lasă fără aer pentru când pleci de pe loc, zici că e exact ca la avioane, cum se simte când decolezi. Când pleci de pe loc, exact senzația aia ți-o dă. Numai că la avion nu simți când schimbă viteza, știi? Dar în rest, exact senzația aia ți-o dă, te lipește de scaun și de rău. Da, înțeleg și de ce nu recomanzi mașina asta la un începător. Adică, nu că la un începător. Eu n-am mers cu ceva așa puternic și mie mi-ar fi frică să merg. Da, un începător și am permis de, nu știu, 13 ani, 14 ani. Și, adică și a mea are, nu e chiar așa, dar are. Și tot cu ceva de genul mi-ar fi frică. Și acum mă întreb cum se țin mașinile de 7-8 cai. 4 mă refer. Da. Cam asta a fost episodul de astăzi. Îi mulțumesc lui Darius că și-a făcut timp să filmăm. Mulțumesc și eu. Deci are mașină, v-am spus, e un proiect complet. Deci dacă așa cum vine cineva și o să zică că a văzut el alt proiect, mai nu știu cum, nu știu, aia mi se par că sunt doar să comenteze sau nu știu cum să le zic altfel. Deci, în mașina asta ai muzică, ai putere, ai sunet, ai fitment, ai tot ce ți-ai putea dori și mașina să știți că nu o să o vândă niciodată. Dacă vreți să, prin comentarii să întrebați dacă o dă și din astea. E mașina lui de suflet, nu o să o dea și e, dacă pot să mai adaug ceva. Sigur, sigur. Mașina e făcută pe sufletul meu și nu o să placă tuturor. Vor fi oameni care o să spună că poate nu le place sau nu le place o anumită chestie sau așa mai departe. Important e că mie îmi place. S-a asumat că așa cum e îmi place. Exact, asta e și pe trebuie. gustul meu. Asta spun la majoritatea. Și de restul părerilor nu mai contează. Exact, dar asta spun și la majoritatea. Să-și facă fiecare mașina după bunul plac. Pentru că dacă o faci după, cum zice unul și altul, nu te mai reprezintă. Exact. Adică să te urci într-o mașină care ție nu-ți place, dar îi place lui vecinul tău, nu mi se pare ok. Asta am spus-o mereu la toată lumea. Da, poate pentru unul e un chici, dar pe tine te bucură. Chiciul ăla te bucură. Fă-l așa chici, cum îți place ție, pentru că aia e important, să-ți modifici mașina după bunul plac. Na, eu am fost Cristian, el a fost Darius, ți-am zis să-ți mulțumesc în toată. Ai o mașină de nota 10, 10 nici nu știu cum să-i zic. Mulțumesc și eu. Până data viitoare, voi nu uitați să vă modificați mașinile cum vă place vouă și lui vecinului, exact ce am spus mai devreme. Toate cele bune. Ciao! Ciao.